Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, vă invit cu drag și la conferința de tarot care va avea loc pe 30 august. Am reprogramat-o având în vedere evenimentele petrecute. Vă aștept cu drag. De asemenea, și pentru ședințe individuale cu mine puteți să vă programați fie pe aplicația mea, fie pe site-ul meu oficial cristinazurba.com. Hai să vedem așadar pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Avem niște pachete noi de tarot. Acesta este un pachet foarte drag mie. Are legătură cu tradițiile românești, da? Cu folclorul românesc. Foarte interesant. Bun, a început citirea. Avem două cărți deja pentru tine. La baza pachetului avem 9 de cupe. Frumos. Văd aici o perioadă de abundență, de împlinire. Poate să fie vorba și despre o perioadă în care te bucuri de ceva important. Uite, e ca și cum un vis devine realitate. O atenție deosebită pe care o ai în acest moment pentru familie, pentru casă, pentru oamenii foarte apropiați ție. Aici putem să discutăm și despre rude, dar putem să discutăm și pur și simplu despre oameni care sunt foarte apropiați de inima ta. De asemenea, mai văd și o perioadă a vieții tale în care te bucuri din plin de tot ceea ce deții, de tot ceea ce universul îți poate oferi. Este ca un moment de apogeu aici, din punct de vedere emoțional, pe care eu îl simt. De asemenea, putem să discutăm și despre o perioadă în care încerci să-ți găsești un anumit echilibru. Da? Este și o perioadă cu foarte mari emoții, din ce văd eu, nu e neapărat ceva negativ. Pentru tine avem două arcane majore, avem spânzuratul și justiția. Da? O conexiune aici cu zodia pești, zodia balanță. Poate să fie și un moment în care începi să vezi viața altfel. Unii poate sunteți prinși acum pe niște acte sau sunteți prinși pe a rezolva niște demersuri juridice la modul general vorbind. Ce mai văd aici e ca un fel de nedreptate pe care cineva o simte, da? E ca un fel de sacrificiu, e ca un fel de pedeapsă. Poate să fie și o responsabilitate, da? Care este văzută precum o povară sau e văzută precum ceva care consumă foarte multă energie. Poate să fie și asta. E un moment aici în care ți se cere să te concentrezi foarte mult pe emoțiile tale și să lași fricile deoparte. Asta simt eu să-ți transmit. Dar e ca un fel de pedeapsă, da? E ca un fel de perioadă în care e ca și cum destinul, universul, divinitatea, cum vrei tu să spui, ia controlul asupra vieții tale. Hai să vedem despre ce este vorba. Folosim alt tarot, tot nou. Despre ce e vorba? Avem copilul, da? Deci poate e ceva legat de o situație nouă, poate e un moment de maturizare pentru unii dintre voi. Mai văd aici și o problemă de sănătate a cuiva de prin jur. Deci poate să fie și un moment în care, știu eu, sănătatea, energia nu-ți permite să mergi mai departe, da? Sau nu-ți permite să acționezi într-un anumit mod. Văd o persoană puțin disperată în legătură cu o problemă de sănătate. Da? Sau în legătură cu o problemă de suflet sau o problemă financiară. Mai vreau o carte. Din nou avem ideea de sănătate. Da? Și bani care vin pe neașteptate. E ca și cum universul ăsta te recompensează pe alte părți. Pentru unii simt aici că parcă e un moment în care vi se cere să vă odihniți, să vă relaxați și atunci universul vă oferă resursele necesare pentru a face acest lucru. Uite, avem un noroc foarte mare, o onoare foarte mare. E posibil ca aceste responsabilități pe care tu le ai pe capul tău
să fie de fapt o onoare foarte mare, dar care, bineînțeles, orice coroană vine la pachet și cu o greutate pe care o simți. Da? Ce mai văd în schimb pentru alții dintre voi? Parcă e un moment în care se face un sacrificiu pentru această dreptate, pentru această situație financiară care, știu eu, se poate îndrepta. Pentru casa ta avem 5-ul de spade, hopa, da? O conexiune aici, uite, cu o persoană care își urmărește cumva propriul interes. E vorba de o persoană care profită de o anumită poziție în care se află. Poate să fie și un compromis în care tu ești pus în plan personal. Hai să vedem despre ce e vorba. Da? Este vorba despre cineva care încearcă să se apropie de tine și e posibil ca tu în acest moment, da, uite, să fii ceva mai dur, da, mai dură. Mai poate să fie și o persoană ușor orgolioasă în jurul tău. Cineva care, uite, încearcă să te impresioneze prin tot felul de activități pe care le face. Avem gânditorul, un mesaj de îngrijorare și îndrăgostiții. Poate să fie, uite, cineva care îți dă niște vești aici importante în legătură cu dragostea. E ca și cum cineva se simte neîndreptățit. Cineva îți spune că se simte neîndreptățit fie de către tine, fie în general persoana asta trece printr-o perioadă mai complicată. Da? Și atunci e normal să acționeze așa. Să vedem, în curând avem 4 de spade. Ei, în curând aici văd un moment de odihnă, de relaxare pentru tine. Poate să fie și o pauză pe care o iei, poate să fie și o veste care apare și care ție personal ți aduce liniștea, ți aduce pacea. Hai să vedem despre ce e vorba în curând. Bani care vin pe neașteptate în curând. Da? În curând. Bani care vin pe neașteptate. Bani care vin către tine. Tu oferi bani cuiva. Poate să fie și un câștig pe care l-ai sau o rezolvare bruscă pe care eu o văd aici. Asta e clar. Mai vreau o carte. Căsătorie. Aoleu, da, deci vorba de un contract pe care îl semnezi, o înțelegere pe care o faci. Poate să fie și că, nu știu, primești niște bani, poate chiar de la partener, sau uite, primești o veste care ție personal îți aduce liniște. Da? O persoană falsă aici, care e gata de o schimbare, sau falsitatea unei persoane este demascată. În viitor avem 3 de spade. Persoana aici, uite, cu inima frântă, da? Niște persoane care se adună într-un moment complicat, într-un moment dureros. De asemenea, tot în viitor văd aici un personaj care are o problemă din punct de vedere emoțional. Dar mai văd și 3 persoane care se concentrează pe un anumit scop. Hai să vedem în viitor despre ce e vorba. O povară. O povară și o femeie matură. În viitor văd aici o legătură cu o femeie matură. Este o femeie foarte asumată, sigură pe ea. Te poți baza pe această persoană și ea poate avea o problemă. Fie o problemă pe suflet, fie o problemă de sănătate, fie o problemă de altă natură. E cineva care are niște așteptări aici și nu știe cum anume să acționeze. Cineva care se îngrijorează. Mai văd aici un bărbat care se îngrijorează.
Ce nu știi tu? 2 de spade. Da? Ce nu știi tu este o persoană tăcută, o persoană care nu comunică, dar este foarte îngrijorată în legătură cu tine sau în legătură cu o situație anume. Este o persoană care își ține anumite idei pentru sine, persoana asta are de luat o hotărâre și nu știe ce să facă. Posibil să fie ceva legat de o persoană care e mai izolată din fire. Hai să vedem ce nu știi tu. Mesaje, da? Deci cineva care nu știe cum anume să-ți dea o veste, cineva nu știe cum anume să-ți dea acest mesaj. Și avem o cameră de familie, un living. Deci cineva care, uite, poate vrea să-ți spună ceva, vrea să-ți transmită ceva privind casa ta, privind familia ta și nu știe cum anume să facă. Asta e clar. Avem sicriul, călătorie, sănătate, noroc, bani, da? O doamnă cu privilegii. Poate discutăm și despre cineva care e liniștit sau liniștită, se gândește că ai anumite privilegii, se gândește că tu ești foarte stăpân sau stăpână pe ceva anume, sau e ceva legat de femeia asta. Ia să vedem ce spune acest oracol. Spiritul șopârlei avem aici. Persoană visătoare. Și avem liniște. Deci cineva, uite, care pur și simplu își dorește foarte multă liniște. Cineva își dorește foarte multă căldură, iubire, afecțiune. Și nu știe cum anume să-ți spună. Sau poate persoana asta își dorește multă liniște și nu știe cum să facă să dețină acea liniște, acea pace. Mergi tu primul. Universul te va urma. Aici e o persoană, da, care e nevoită să facă primul pas. Tocmai pentru ca lucrurile să se deblocheze. Și avem Consiliul Luminii. E ca o întâlnire de familie. E ca un consiliu, ca o adunare. O orchestrare divină. Uite, ci că e o nouă eră. Da, e o persoană care în momentul de față e foarte închisă în sine, da? O persoană care ține foarte mult la templul său interior. Cineva care își ascultă foarte mult sufletul sau poate e vorba de o persoană care își dorește să stea singură sau singur tocmai pentru a se apropia mai mult de inima sa. Și de asemenea, aici oracolul mai spune că persoana asta ar trebui să se oprească din a gândi enorm de multe anumite lucruri, da? Și să spune să acționeze, da? Pentru că deja a făcut ceva, deja e pe drum, deja se vorbește. Pe neașteptate, cavalerul de bâte. Pe neașteptate, uite, o persoană grăbită, entuziasmată, o rezolvare care apare cu viteza luminii. Este vorba despre o persoană curajoasă, energică, plină de viață, pozitivă, cu sufletul curat. Tot cavalerul ăsta de bâte poate să reprezinte și o persoană foarte deschisă la suflet sau poate să reprezinte și o persoană foarte aventurieră sau o persoană care îi place mult să facă mișcare. E cineva care rezolvă lucrurile foarte, foarte rapid, cu zâmbetul pe buze. Hai să vedem ce ne așteptat. Cineva care e foarte laborios în muncă, da? Poate e cineva care e pregătit să vină să te ajute cu ceva. Sau poate e vorba de o persoană care se îngrijorează în legătură cu tine. Ia să vedem noi pe neașteptate. O persoană oficială avem aici. Da? Deci o persoană cu uniformă care îți dă o veste. Sau este vorba despre o persoană aici care, știu eu, are un rol foarte mare.
Poate să fie și cineva care e pregătit să te ajute, cineva care e pregătit să-ți fie alături. Ia să vedem. Un noroc foarte mare. Deci pe neașteptate, tu ai un noroc foarte mare aici. Privind dragostea, uite, e vorba de o schimbare bruscă. Un noroc foarte mare, poate chiar și financiar pentru unii dintre voi. Dacă ești femeie, e vorba de un privilegiu pe care l-ai, uite, un cadou. Na. Hai să vedem ce o să te mire în toată povestea asta. Avem regele de bâte. Și avansăm de la cavaler la rege. O conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Este vorba aici despre o surpriză pe care o ai din partea unui bărbat. E un personaj căruia îi place mult să negocieze, e un bărbat glumeț, cu părul mai roșcat sau castaniu. E vorba de o persoană foarte deschisă la suflet, glumeață. Persoana asta face multe activități fizice, îi place să negocieze, îi place să se distreze, e un personaj alături de care nu te plictisești, poate să fie o persoană care știe foarte bine să te convingă de un anumit lucru, dar în același timp este vorba și despre o persoană căreia îi place foarte mult să se distreze, îi place foarte mult să trăiască viața din plin. Ia să vedem noi despre ce e vorba, ce o să te mire cu regele ăsta de bâte. Wow, o persoană falsă și schimbare. Deci regele ăsta de bâte își poate schimba brusc direcția. Sau poate să fie un rege de bâte, deci un bărbat aici care e fals, da? Sau care minte cu ceva, tocmai e ceva ce ține de o schimbare, o relocare, un drum. Și mai avem aici un bărbat totuși care ține foarte mult la un stil de viață sănătos. Da. Poate e cineva care vrea să-ți facă o surpriză, uite, mai ales dacă ești femeie, că uite, ceva legat de casă, stabilitate, instituție, bani, cadou, ceva foarte frumos. Avem o călătorie. Hai să vedem ce spune și oracolul. Oracolul zice așa, că nu ești niciodată singur și că tu vezi foarte clar. Poate să fie vorba despre o persoană foarte înțeleaptă care conștientizează un anumit lucru, da? Și care începe să vadă lucrurile mult mai clar și care începe să acționeze. Da? Poate să fie și cineva care nu e dispus sau dispusă să te lase singur sau singură într-o situație anume. Da. Hai să vedem încă o carte din acest oracol. Din nou avem ideea de consiliu de lumină. Da? Deci e ca și cum se stabilește ceva sus, e o ordine divină, deci nu mai sunt lucruri care țin de tine. Din nou, respiră o nouă eră. A crea ceva nou, a visa la ceva nou, un loc nou, o persoană nouă și avem o trezire, da? Cineva care se trezește spiritual. Cineva care vrea să trăiască diferit. Iar ultima carte este Ana, bunica lui Isus, așa, cineva care îți trimite lumină, un plan divin. Deci aici eu cred că tu ai o protecție foarte mare, foarte, foarte mare. A te uita după casă, deci cineva care își caută originile. A crea raiul pe pământ. Se întâmplă. Avem Lemuria, da? Deci un tărâm. Și avem Akasha.
Adică că ești ghidat divin. Ei, eu așa simt să-ți spun că e un moment în care universul ăsta cumva preia controlul asupra ta și e nevoie să accepti aceste schimbări. Pentru că, uite, e vorba de o eră a luminii, despre o eră a înțelepciunii, a păcii în viața ta. Sau o perioadă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.